Azi noapte a avut loc cel mai mare atac asupra fâșiei Gaza de la începutul războiului de acum 3 săptămâni. Ce au reușit israelienii? Vedeți în câteva minute. Dorian Popa a fost prins drogat la volan. Artistul era îmbrăcat doar în lejerie intimă și tocmai plecase de la o petrecere. 4 oameni au ajuns la spital noaptea trecută în Mamaia după un carambol în care au fost implicate 3 autoturisme. În urma impactului, motorul uneia dintre mașini a fost proiectat la 10 metri distanță. Marius Săizu vă prezintă Focus. Bună seara, doamnelor și domnilor! Atacuri fără precedent în fâșia Gaza la 3 săptămâni după ce Hamas a declanșat iadul în Israel. Armata israeliană și-a extins și intensificat atacurile terestre asupra enclavei care adăpostește teroriștii Hamas. Nu am început însă marea ofensivă, dar Hamas va simți mânia noastră, este mesajul transmis de israelieni. Civilii din Gaza sunt însă primii care simt asta. Enclava este complet izolată de restul lumii după ce a rămas fără servicii de telefonie mobilă și internet. Organizația Națiunilor Unite a venit cu o soluție, un armistițiu umanitar. Israelul însă și alte 13 state, inclusiv Statele Unite, s-au opus. Pentru a treia noapte la rând, tancurile au intrat în enclava palestiniană. Forțele de apărare au pătruns prin nord și est și au bombardat principalele orașe. Atacurile au venit atât pe mare cât și din aer și terestru. Oficialii israelieni au ținut totuși să sublinieze că nu este o ofensivă pe scară largă, ci rămâne doar o incursiune. Lupte terestre au făcut ravagii, au fost distruse peste 150 de ținte teroriste. Purtătorul de cuvânt al armatei israeliene a anunțat că luptele continuă și că tancurile rămân în Gaza. Gaza, anachnu mitkadmim beshlavei hamilchama. Alaila kochot tzal nichnesu leshetach tzfon retzuat Gaza verchivu et hapeilut hakarkait. Bepeilut zo lokhim chelek kochot chir, shiryon, andasa וארטילריה שמלווים באש כבדה. Atacurilor din timpul nopții, dar și din ultimele ore, 2 lideri Hamas au fost uciși. Unul dintre ei este comandant în cadrul forțelor navale, celălalt coordona operațiunile aeriene, dar este și unul dintre capii masacrului din 7 octombrie. Purtătorul de cuvânt a adăugat că Israelul va permite camioanelor care transportă alimente, apă și medicamente să intre în Gaza. Acum, în urma atacurilor, fâșia Gaza este în beznă și ruptă de lume. Nu se mai știe nimic de oamenii care au rămas fără electricitate și internet. So, please, guys, if you can hear us, send that message to the world that we are isolated now in Gaza. Este ultimul mesaj trimis din Gaza și în același timp un strigă de disperare colectiv. De asemenea, 2 mari rețele palestiniene de telefonie mobilă au anunțat că liniile lor telefonice și serviciile de internet au fost întrerupte. Israelul a îndemnat din nou populația civilă din nordul fâșiei să plece spre sud. Hamas a transformat spitalele în centre de comandă și control și ascunzător pentru teroriști și comandanți. Armata israeliană a publicat imagini cu cel mai mare spital din fâșia Gaza, despre care spun că este folosit ca o bază pentru militanți. It is here in Chifa Hospital where Hamas operates some of its command and control cells. This is where they direct rocket attacks, command Hamas forces. Hamas terrorists operate inside and under Chifa Hospital and other hospitals in Gaza with network of terror tunnels. Additionally, I can confirm that according to the intelligence we have in our hands, there is fuel in hospitals in Gaza. I repeat, there is fuel in hospitals in Gaza. And Hamas is using it for its terror infrastructures. Israelul are și dovezi, înregistrări audio cu discuții între militarii Hamas. بعرفش تحت مجمع الشفاء يلا طيب عجب تحكيني مقر القيادة الرئيسي Sara trecută, adunarea generală ONU a adoptat o rezoluție prin care cere un armistițiu umanitar. Rezoluția a fost adoptată cu 120 de voturi pentru, 14 împotrivă, iar 45 de state s-au obținut de la vot. Israelul a respins cu furie rezoluția. The UN no longer holds even one ounce of legitimacy. Israel has the right to defend itself, and the realization of this right is to ensure that such atrocities are never repeated.
The only way to ensure this is the eradication of Hamas's terror capabilities. This is a dark day for the UN and for mankind. Today is a day that will go down in infamy. Statele Unite au votat împotrivă, iar România s-a abținut. Pe de altă parte, Hamas salută rezoluția care solicită un armistițiu umanitar imediat. Pe de altă parte, într-un apel public, unul dintre oficialii Hamas de rang înalt a cerut regruparea și întărirea grupării în lumea arabă. El a cerut grupării Hezbollah să intervină direct în războiul cu Israel. În paralel cu confruntările armate în lume, au loc mitinguri de susținere pentru palestinienii din fâșia Gaza. La Istanbul, în Turcia, are loc un protest cu sute de mii de oameni. La meeting a participat și președintele Recep Erdogan, dar și lideri arabi. Afirmăm cu voce tare că suntem alături de poporul palestinian și împotriva persecuției Israelului, este mesajul președintelui. Protestul are loc cu o zi înainte de centenarul Republicii Laice a Turciei. A fost noaptea cea mai terifiantă de la începutul războiului în fâșia Gaza. Oamenii din enclavă au pierdut orice legătură cu lumea exterioară. Prizonieri în întuneric sub sunetele bombardamentelor care au durat toată noaptea. Familii ale ostaticilor israelieni critică acțiunea guvernului și se tem că și cei răpiți ar fi putut fi afectați. Vrem să-i aducă înapoi acasă vii, spun oamenii care au ieșit astăzi să protesteze față de felul în care este gestionată criza. Vă avertizez, urmează imagini cu puternic impact emoțional. Sunt imagini filmate în fâșia Gaza la lumina lanternei, noaptea în care telecomunicațiile au căzut, iar enclava a rămas ruptă de lume. Femei și copii ies dintre dărâmăturile provocate de bombardamente. Groaza li se citește pe fețe. Ca să reușească să ia legătura cu lumea exterioară, un jurnalist palestinian a mers dimineața până la granița cu Egiptul. لا يوجد اتصال لا يوجد اي شيء في قطاع غزه تقدر تتواصل فيه حتى مع اهلك يعني بمعنى انك انت معزول عن اي شيء بيحدث في قطاع غزه من جرائم ومن اي شيء. Bărbatul îi roagă pe egipteni să monteze turnuri de telecomunicații aproape de granița cu fâșia Gaza și să le trimită cartele SIM. Și un corespondent BBC din fâșia Gaza a reușit să ia legătura pentru scurt timp cu redacția. A state of panic, fear and chaos. Very chaotic scenes in the street. I have been driving through the city of Khan Yunis this morning. Less people but more panic. Even the here in Nasser Hospital in Khan Yunis, the ambulance services are facing a very difficult situation dealing with the continuous Israeli airstrikes. La Tel Aviv, rude și prieteni ai ostaticilor au ieșit în stradă cu fotografii ale celor dragi în brațe. We are here today because yesterday's attack on the IDF that invaded Gaza, and no one is talking to us. We want answers. We want to ask questions to the government. We are afraid for our hostages, our family. We want to bring them home alive. I'm waiting for him every day. I'm praying to God to bring me him and everybody home. Bring my Oma back, please. I can't wait anymore. I need my son back home. What's happened in the prime minister, in also the defense minister, on their shift, they have to solve it now. We have to do a lot of pressure, probably on Qatar. This is the main goal that we need to do, and we need answers now. Rudele ostaticilor au cerut și o întâlnire cu guvernanții după acțiunile de noaptea trecută, pe care o numesc cea mai teribilă dintre toate. Bombardamentele din fâșia Gaza au fost atât de puternice încât s-au auzit din Israel. Auzim toate bombardamentele care sunt în fâșia Gaza și nu se prea poate. De-abia spre dimineață am putut să adormim efectiv. La ce distanță sunteți dumneavoastră de fâșia Gaza? 37 de kilometri. Alina Avram, un român stabilit în Israel în urmă cu 10 ani, stă ceva mai departe de graniță. Nu zgomotele îl țin treaz noaptea, ci gândul la fiica lui, pe care războiul a prins-o în plin stagiu militar obligatoriu. Încercăm să nu vorbim prea mult despre război. Ne-i greu și nouă, e greu și ei. Păi, până la urmă, e un copil de 20 de ani în război. E o fată. Când a plecat în armată, tânăra s-a înrolat într-un regiment de luptă. La batalionul Caracali. Sunt niște fetele care luptă. Sunt bine pregătite,
și fizic și psihic, însă tot un copil rămâne. Există discuția că peste 3 săptămâni, dacă lucrurile nu se agravează, s-ar putea să vină până acasă pentru 24 de ore. Ea e la sud de Gaza, câțiva kilometri sud de Gaza, pe granița cu Egiptul. Am încercat să luăm legătura și cu cetățenii români din fâșia Gaza, însă a fost imposibil. Mesajele nu ajung la ei. Elon Musk a anunțat că va oferi serviciul de internet Starlink, care are conexiune la satelit pentru toate ONG-urile recunoscute din fâșia Gaza. Trecerea la ora de iarnă care se întâmplă în această noapte vine cu furtuni puternice. La Suceava și în Cluj, vântul a suflat cu aproape 100 de kilometri pe oră. În capitală, un tobogan gonflabil pe care erau mai mulți copii s-a răsturnat în ciuda faptului că zeci de oameni încercau să-l țină. Vorbim câteva minute despre acest subiect. Patru persoane au ajuns la spital noaptea trecută în Mamaia după un carambol în care au fost implicate 3 autoturisme, vă avertizez. Urmează imagini care vă pot afecta emoțional. Accidentul a avut loc în zona parcului acvatic din stațiunea de la malul Mării și s-a produs după ce un șofer a schimbat brusc banda de mers și a acroșat mașina din fața lui. Aceasta a fost proiectată pe contrasens unde s-a izbit frontal de o altă mașină care circula regulamentar. Al doilea impact a fost atât de puternic încât a treia mașină implicată a fost aruncată într-un stâlp, iar motorul celeilalte a zburat la 10 de metri distanță față de locul accidentului. Cei 3 șoferi și un pasager au fost răniți. Polițiștii au deschis un dosar penal, iar șoferul vinovat este cercetat acum pentru vătămare corporală din culpă. Cunoscutul influencer Dorian Popa a fost prins drogat la volan și lăsat fără permis. Oprit la un control de rutină la marginea capitalei, cântărețul a ieșit pozitiv la cannabis. El le-ar fi spus polițiștilor că nu a consumat propriu-zis substanțe psihoactive, ci doar ar fi inhalat fum de la cineva din jurul lui. Lui au fost recoltate totuși probe biologice care vor stabili clar în ce stare era vloggerul când a fost controlat de polițiști. Nu te mai droga, nu te mai droga. Dorian Popa nu a respectat tocmai sfatul pe care îl dădea acum câțiva ani tinerilor într-o melodie. Vineri seara, polițiștii ilfoveni l-au prins în Domnești, lângă capitală, și l-au testat pentru droguri. În momentul în care a fost supus testării cu aparatul drug test, a rezultat faptul că acesta ar fi fost pozitiv la substanțe psihoactive, motiv pentru care l-au și condus la sediul unei unități medicale în vederea recoltării de probe biologice. Influencerul ar fi consumat cannabis, însă ar fi negat acest lucru în fața polițiștilor. El ar fi spus că a stat în apropierea altor oameni care consumau, drept pentru care a inhalat fum involuntar. Teoretic ar trebui ca rezultatul probelor biologice în contextul enunțat de către acest influencer ar trebui ca rezultatul să fie negativ. Polițiștii spun însă că densitatea fumului din jur ar fi trebuit să fie extrem de mare pentru ca substanța interzisă să ajungă și în corpul lui Dorian Popa. Chiar și dacă varianta artistului ar fi adevărată, el nu ar scăpa de sancțiuni în cazul în care și rezultatul de la probele biologice va fi pozitiv. Dorian Popa este ultimul dintr-o serie de idoli ai copiilor și tinerilor care au fost prinși anul acesta drogați sau băuți la volan. Printre ei, cântăreții Ghescu și Chelu, influencerul Ana Morodan sau Șefoa. Furtunile au făcut ravagii în Suceava, Neamț și Cluj. Vântul a fost atât de puternic încât a pus la pământ stâlpi de electricitate, a dărâmat mai multe acoperișuri și a smuls 10 de copaci din rădăcini. Din fericire, nu au fost înregistrate victime, însă 10 de mașini au fost grav avariate. A fost o noapte albă pentru pompierii suceveni după ce furtuna anunțată de meteorologi a măturat mai multe localități. La Gura Humorului, militarii au fost nevoiți să intervină rapid după ce acoperișul unui bazin de not a fost luat pe sus de vântul puternic și aruncat în zona parcării, dar și pe carosabilul variantei de ocolire a orașului. Cu ajutorul unui utilaj, partea de învelitoare din tabla aflată pe carosabil, care avea o suprafață de aproximativ 900 de metri pătrați, a fost îndepărtată. Din fericire, nu au fost identificate victime omenești și nici alte pagube materiale importante. Furtuna a smuls din rădăcini și mai mulți copaci pe care a proiectat peste mai multe mașini. Pompierii au intervenit dimineață pentru a elibera zonele afectate. Vântul puternic a făcut ravagii și în județul Neamț. Mai multe panouri publicitare, acoperișuri, dar și copaci au căzut peste mașinile parcate. A intrat în acoperiș, uite, a intrat. Schimbări foarte 5 metri căzut pe partea aia, că nu a fost nimic. A rupt un gard de acolo.
pentru că ăsta trebuie ridicat, deplasat și lăsat jos. Din județul Cluj nu a scăpat de furtuni. Mai multe localități au fost măturate de vânt, iar în satul Muntele Băișorii un copac a fost doborât peste o casă. Din fericire, nu au fost victime, doar pagube materiale. În capitală, vântul puternic a fost cât pe ce să producă o tragedie. Patru copii au ajuns de urgență la spital după ce toboganul gonflabil în care se aflau a fost răsturnat de rafalele puternice. Mai multe detalii despre acest subiect are colega mea, Amalia Chiriță. Bună seara, Amalia! În primul rând, în ce stare sunt copiii acum? Bun găsit, Marius. Starea copiilor este una bună, însă au avut nevoie de îngrijiri medicale. Vorbim de copii cu vârste între 4 și 10 ani. Aceștia au fost loviți în zona bărbiei și capului și au acuzat dureri de brațe și în zona toracică. Au fost transportați la spital împreună cu părinții. Vorbim de spitalele Grigore Alexandrescu, Marie Curie și Bagdazar. Totul s-a întâmplat chiar aici, în Piața Constituției, unde are loc și un festival. Copiii se jucau în acel moment pe acest topogan gonflabil. Ei bine, la un moment dat o rafală de vânt mai puternică l-a răsturnat, iar atunci copiii au căzut și au fost prinși sub el. Ei bine, pe imaginile primite de la trecători se vede momentul în care topoganul cade, iar mai mulți oameni țin de el ca să nu se răstoarne. Martorii la incident spun că topoganul era ancorat doar în câteva cărămizi și că nu ar fi avut suficientă stabilitate. Acum polițiștii au deschis în acest caz un dosar penal și continuă cercetările pentru a afla cu exactitate cum a avut loc incidentul, dar și dacă topoganul a fost montat așa cum ar fi trebuit. Marius? Amalia, îți mulțumim. Bucureștenii riscă să petreacă o nouă iarnă în frig. Asta pentru că timp de un an au fost reabilitați doar 2 km din cei 210 de conducte de termoficare cu probleme. Și nu este singurul motiv pentru care capitala riscă să rămână fără căldură. Compania care furnizează agentul termic trebuie să recupereze de la Primăria Generală o datorie de 700 de milioane de lei. Fără acești bani, capitala nu poate trece iarna, avertizează directorul Elcen. Dacă în urmă cu un an Primăria Generală anunța pentru 2023 reabilitarea 210 km de conducte de termoficare, până acum nici 1% din proiect nu a fost dus la bun sfârșit. Din toate promisiunile care au fost făcute pentru reabilitarea rețelei de termoficare, pe fonduri europene, în 3 ani de mandat, actualul primar general a reabilitat vreo 2 km, nici măcar 2 km de rețea. Centralele de căldură din București și utilajele din acestea sunt vechi de 50-60 de ani. Conductele care ar trebui să încălzească pe oameni, la fel. Așadar, pentru bucureșteni și această iarnă este o incertitudine, pentru că oricând poate apărea o nouă avarie. Cel mai mare risc este în zona de nord a orașului. Ca de obicei, zonele marginale, adică zona Tei, Colentina, cât timp nu s-a rezolvat, nu a apărut un cet nou în zona de nord, în zona Colentina, evident că acolo nu spun că vor fi probleme, dar există riscuri. Elcen trebuie să încaseze 150 de milioane de euro de la Primăria Capitalei. Nu cred că putem trece iarna fără plata acestei datorii. Din datoria totală de 1 miliard de lei pe care Primăria Generală o avea către Elcen, compania Ministerului Energiei, mai există un sold de 700 de milioane de lei. Bucureștenii s-ar putea bucura de căldură începând de săptămâna viitoare. Pentru ca acest lucru să se întâmple, temperatura în termometre trebuie să fie de sub 10 grade timp de 3 nopți la rând. Vampiri, vrăjitoare, unicorni și zâne. Toate aceste creaturi de poveste au prins viață la cel mai mare festival de Halloween din România. Evenimentul a avut loc pe insula Lacul Morii din capitală, iar vizitatorii au fost costumați pe măsură. Cei mai bucuroși au fost copiii care au făcut sculpturi în dovleci, au pictat și s-au ascuns printre decorațiunile festive. Cei peste 40.000 de metri pătrați ai lacului Morii din sectorul 6 au fost transformați într-o poveste de Halloween. Încă de la intrare, oamenii intră parcă într-un tărâm magic înconjurați de vrăjitoare, vampiri și tone de dovleci. Toate decorațiunile specifice sărbătorii au fost pregătite atent de floriști, dar și de profesori și studenți de la arhitectură. Aici am pictat un liliac în noapte și am făcut fața dovleacului. Decorațiunile cum ți s-au părut? Foarte frumoase, mai ales de Halloween, arată superb. Pur și simplu ne-am vizitat, am fost cu fetița de s-a pictat, ne-am jucat, scutat de dovleci. Atelierele de pictat dovleci au fost luate cu asalt de cei mici.
Așa, și acum în spate facem o fantomă, da? Păi, ca să facem fantoma trebuie să spălăm pentru. Fantoma este albă. Ce desenezi? Niște băieți. Mi-a plăcut că sunt foarte multe decorații frumoase. La corturile unde copiii s-au putut picta pe față a fost coadă mare. Ești Dracula? Da. Și îți place? Da. Ce te-a desenat pe față? Un icon. De ce ai mai făcut pe aici? Aș sculpta dovleci. Ai sculptat dovleci? Ăsta e dovleacul tău? Da. Și a fost greu? Nu. Puteți să găsiți ateliere de pictură pe mâini, ateliere de pictură pe față, ateliere pentru copii de colorat, în care ei pot picta peisaje de Halloween cu bufnițe, cu lilieci. M-au uimit pe mine cât de entuziasmați sunt, toți costumați care mai de care, cât mai frumos, ne umplu standul așa de viață. Însă Halloween-ul nu semnifică nimic fără un costum și un machiaj pe măsură. Păi a fost foarte simplu de îmbrăcat, adică din garderobă și o perucă, a fost foarte simplu și noi suntem fan și tot ce înseamnă Harry Potter și familia Adams, așa că a fost simplu să fac pe plac și băieților. Am folosit hârtie igienică și lipici de gene și pur și simplu m-am lăsat dusă de inspirație. A durat, cred că, jumătate de oră. Wednesday, da, din familia Adams. A fost așa ceva pe grabă, adică nu am avut timp să mă costumez și asta a ieșit. La mine a durat o oră. Am văzut machiajul pe Instagram și după aceea am asortat și îmbrăcămintea. Și vreau să spun că aici mă simt din nou copil. Pe lângă ateliere și concerte în aer liber, organizatorii mai au și alte surprize pentru vizitatori. Mii de oameni au venit aici la festivalul de Halloween de pe insula Lacului Mori, iar organizatorii spun că numărul lor cu siguranță va crește. În această seară, cei care vor veni aici vor putea fi martorii unui moment inedit care se întâmplă odată la 500 de ani, o eclipsă de lună. Festivalul intitulat West Side Hallowfest se va încheia duminică seară cu un concert al trupei Cargo. 32 de oameni au murit, iar 60 au fost răniți în urma unui accident în lanț care a avut loc pe autostradă din Egipt. Ce a dus la această tragedie, aflați în câteva minute la Focus. Vestul țării tinde să devină al doilea pol de putere din țară în ceea ce privește transportul de călători pe calea aeriană. Dacă Bucureștiul, doar prin aeroportul Henri Coandă, are o capacitate de 12 milioane de călători pe an, Clujul și Timișoara vor putea ajunge la peste 6 milioane după modernizările preconizate de către autorități. În 5 ani, aeroportul din Timișoara aproape că își va dubla capacitatea de transport călători. Terminalul de sosiri externe, finalizat deja, și cel de plecări externe, aflat încă în lucru, au fost concepute pentru o capacitate de 3 milioane de pasageri. Lucrările la terminalul de plecări externe au început în octombrie 2022, urmând a fi finalizate în prima parte a anului viitor. În acest moment suntem la 75%. Până pe finalul anului, probabil, o să trecem bine, o să ajungem în jur de 95%, urmând ca acele chestiuni finale de finisaje și de tot ceea ce ține de partea finală a unei investiții să fie făcute în ianuarie. Reprezentanții aeroportului spun că datorită noii aerogări, fluxul de pasageri care vin din străinătate va fi mult mai mare. Noul terminal are o suprafață de 12.000 de metri pătrați și va include 18 ghișee de check-in și 6 porți de îmbarcare. Valoarea contractului este de 184 de milioane de lei, jumătate din sumă fiind fonduri nerambursabile. Ministrul Transporturilor a anunțat și demararea procedurilor pentru o linie de cale ferată care va uni aeroportul cu orașul de pe Bega. S-a lansat licitația pentru legătura feroviară de la aeroport la gara de est din Timișoara. Asta înseamnă o legătură de vreo 10 km aproximativ și vom face ca pe aeroportul din Timișoara să existe această legătură feroviară ca în orice aeroport care se respectă din lumea asta. Și la Cluj-Napoca va crește capacitatea de transport cu aproape 400.000 de pasageri. Pe aeroportul Avram Iancu s-au finalizat deja lucrări la noua cale de rulare, paralelă cu pista care va asigura infrastructura necesară operării unui număr mai mare de avioane. Noua cale de rulare pe care am prezentat-o este deosebit importantă pentru fluidizarea traficului, pentru creșterea siguranței, având în vedere
încredere că s-a mărit mult numărul de pasageri. Proiectul a costat peste 75 de milioane de lei bani europeni, iar cofinanțarea de la stat a fost de aproximativ 27 de milioane de lei. Potrivit estimărilor, traficul total de pasageri al aeroportului internațional Cluj ar urma să crească la peste 3,1 milioane de pasageri până la finalul anului 2023. Bucureștiul, cu aeroporturile Henri Coandă și Băneasa, transportă anual intern și extern aproape 14 milioane și jumătate de oameni. România trece în această noapte la ora de iarnă. Ceasul se dă înapoi cu o oră, iar ora 4 devine ora 3. Duminică va avea 25 de ore în loc de 24. În România ora se schimbă de două ori pe an în lunile martie și octombrie pentru a beneficia bine de lumina naturală. Din 1998, trecerea la ora de vară se face ultima duminică a lunii martie, când ceasul se dă cu o oră înainte, iar trecerea la ora de iarnă are loc în ultima duminică a lunii octombrie. România subterană ascunde comori fabuloase, iar județul Bihor deține o parte dintre ele. În munții Pădurea Craiului există o rețea de peșteri spectaculoase care au fost amenajate și iluminate special pentru a fi vizitate. Supranumită de localnici marginea raiului, Pădurea Craiului ascunde o rețea de peșteri speoturistice de o frumusețe neasemuită. Una dintre cele mai cunoscute este peștera Meziad, situată chiar pe Valea Meziadului. Peștera Meziadului, după mine una dintre cele mai spectaculoase peșteri turistice ale României, o catedrală gotică, naturală, cu arce ample, cu formațiuni care vin din spate de milioane de ani. În peștera Meziad trăiesc peste 30.000 de lilieci din 15 specii. Prezența lor nu afectează însă vizitatorii, ba mai mult, îi atrage. Este o peșteră minunată, nu mă așteptam să fie așa frumoasă, deoarece mulți au spus că nu avem ce vedea. A fost și în alte peșteri, dar asta este superbă. Și pot să spun că și partea cu lilieci este superbă. Vizitarea peșterii Meziad se face cu ghid, aceștia fiind oameni specializați chiar din zonă. Când vezi ce înăuntru schimbă orice. Schimbă părerea despre peșteră și pentru că e subteran, te gândești la pericole, dar nu e un pericol, e unic. O altă peșteră specială din rețeaua subterană a munților Pădurea Craiului este peștera Unguru Mare. Este mică, dar încărcată de istorie, ea fiind locuită încă din epoca pietrei. Peștera are o intrare impresionantă, la care ajungi peste Crișul Repede, pe un post suspendat de 80 de metri. O peste frumoasă, cu o căsuță de lemn, făcută dintr-un singur stejar, adusă din satul Hotărel. I-am dat numele proprietarului, Zenovia. De la el podul duce peste Crișul Repede, 80 de metri, portalul imens al peșterii. Tot în Pădurea Craiului se ascunde și peștera cu cristal. A fost descoperită în anii 80, când în galeria minieră Farcu a avut loc o străpungere și a ajuns într-o geodă, un gol subpământean complet izolat față de exterior. Aici vizitatorii pot ajunge aproape de cristalele de calcit. Această emoție pe care o trăiești când ajungi în miile de cristale translucide, crescute în forme incredibile pentru imaginația noastră, îți dă o senzație extraordinară. Amenajate special pentru a fi vizitate, aceste splendori naturale subpământene atrag an de an sute de mii de turiști din toate colțurile lumii. O boală cronică despre care tocmai ai aflat că ești nevoit să o ții sub control cu medicație pentru tot restul vieții te bulversează. Un diagnostic de cancer te poate determina să pierzi controlul, să pierzi tot. Iar suportul psihologic se dovedește a fi o mână întinsă la timpul potrivit. Aflați însă mai multe mâine de la ora 10 la Minte Sănătoasă în Corp Sănătos.
32 de oameni au murit, iar alți 60 au fost răniți în urma unui accident în lanț pe autostradă din Egipt, care face legătura dintre Cairo și Alexandria. Din primele informații, accidentul ar fi fost provocat de o scurgere de ulei de la o mașină aflată în trafic. A fost momentul în care mașinile s-au ciocnit în lanț. Ar fi vorba de zeci de autoturisme. Un autobuz plin cu pasageri și 6 autovehicule au luat foc. Cele mai multe victime provin din acel autobuz. Autoritățile nu au spus dacă este vorba de turiști sau de localnici. Suspectul care a ucis 18 oameni și a rănit alți 13 în două atacuri în statul Maine, America, a fost găsit. Detalii însă în 5 minute, imediat după publicitate. Locuitorii din statul american Maine pot răsufla ușor azi. Pe 48 de ore de căutări, bărbatul suspectat de uciderea 18 oameni și rănirea altor 13 după ce a deschis focul într-o sală de bowling dintr-un bar din statul Maine a fost găsit împușcat. Un oficial din cadrul forțelor de ordine a declarat că suspectul s-ar fi sinucis cu arma pe care o avea asupra lui. Cadavrul lui Card a fost găsit în pădure în apropiere de orașul Lisbon, lângă un centru de reciclare de unde el fusese concediat recent. E timpul să aflăm cum va fi vremea. Colega mea, Georgia Pietreanu, ne aduce toate informațiile. Bună seara, Georgia! Bună seara, Marius! Bună seara tuturor! Mâine temperaturile mai cresc un pic, vremea va fi frumoasă, sunt posibile ploi de scurtă durată în extremitatea de nord și se va înnora, dar în restul țării atmosfera va fi însorită. Să știți că se potolește vântul în cea mai mare parte a României, se va simți doar în zona înaltă de munte. Temperaturile maxime se vor încadra între 16 și 26 de grade. Acestea au fost deocamdată informațiile despre vreme, cu detaliile pe larg, vă aștept după Focus Sport. Marius! Georgia, îți mulțumim. Doamnelor, domnilor, jurnalul se încheie. Știrile noastre le puteți vedea și pe site-ul primanews.ro. Cursa iubirii, faza eliminărilor. De la ora 20, concurenții rămași în cursă pornesc într-o nouă aventură. Probe dificile, momente tensionate și o nouă eliminare care va încinge spiritele. Ce fotbal în aceste momente pe Prima Sport 1, unde se dispută finalul El Clasico, Barcelona-Real Madrid. Iar de la 20:30 cântă tribunele la Ploiești, unde Petrolul primește vizita FCSB-ului în direct pe Prima Sport 1 și pe Prima Play Ungro. Dumneavoastră să aveți o seară și o noapte așa cum vă doriți. Program disponibil pe primaplay.ro.